Salut, prieteni! Dovezile paranormale nu au încetat să existe, acestea manifestându-se în moduri diferite, iar una dintre acestea sunt și cele audio. Ele există și o să vi le prezint în acest videoclip. O să fiți martorii unor manifestări audio incredibile. Ascultați cu atenție! În 2006, o fundație din Chile a fost martora unor înregistrări incredibile. Cazul a fost prezentat la toate posturile de știri. Fundația pe nume Fundación Niño Patria este o instituție privată a copiilor și adolescenților care trăiesc în risc social și sau ale căror drepturi au fost încălcate. Practic este pentru protejarea copiilor. Aceștia de obicei sună acasă pentru a găsi donatori, pentru a susține fundația. La fel s-a întâmplat și în cazul nostru. O femeie a primit un apel de la fundație, cum că a vorbit cu un bărbat pe nume Gonzalo. Aceștia i-a mai spus că după ce i-a explicat despre ce este vorba, bărbatul i-a spus să sune mai încolo pentru a lua legătură cu soția lui, care la momentul acela nu se afla acasă, ea fiind mai în măsură să-i ajute. După ce a auzit asta, femeia a răspuns cu un fior că este imposibil ca ei să fi vorbit cu Gonzalo, pentru că soțul ei a murit acum 14 luni. Ascultați cu atenție înregistrarea. Alo, hola, buenas noches. Buenas noches. ¿Con la señora de don Gonzalo? Sí. Buenas noches, mi nombre es Mirra Bustos, soy voluntaria de Fundación Niño y Patria. Ya. Yeah. No sé si don Gonzalo habrá conversado con usted, señora. Don Gonzalo ya está fallecido. ¿Cómo está fallecido? Sí, mi esposo falleció. Ya, ¿cuándo? Sí. 14 meses ya. ¿Y cómo yo hablé con él? ¿A lo mejor será su hijo? No, pero que aquí no hay ningún hijo conmigo en este momento. ¿Verdad? ¿De verdad? ¿Y con quién hablé? Estoy llamando al 857. Sí. ¿Ya? Sí. ¿Y usted no estuvo todo el día, señora? En todo el día. ¿Y no había nadie? No. No sé si yo hablé con él hoy día. Ojalá que a mí me conteste el teléfono mi viejito algún día. Señora, me está hablando en serio, ¿cuál es su nombre? Le estoy hablando María Isabel Rodríguez Rojas. Señora María Isabel, yo hablé con don Gonzalo. Ya. Imagino que... Estoy hablando en serio, ¿verdad? Y él me dice que la que tomaba las decisiones en la casa era usted. Exactamente. Y decidía si era socia de nuestra red. După ce s-a descoperit această întâmplare stranie, operatoarea a cerut organizației să revizuiască apelul cu așa zisă fantomă pentru a confirma informația. O să vă arăt exact apelul pe care operatoarea l-a avut cu soțul mort al femeii. Hello? Sí. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Mi nombre es Nilda Bustos y soy voluntaria de Fundación Niño y Patria. ¿Con quién tengo el gusto? Gonzalo Vargas. Don Gonzalo, ¿cómo está? Bien, sí. Resfriada. Don Gonzalo, cuénteme. ¿Nota? Cuénteme. Don Gonzalo, ¿usted conoce Fundación Niño y Patria? Sí. ¿Podemos contar con su ayuda? Déjeme conversarlo con la señora y... ¿La señora lo puedo llamar, don Gonzalo? Dame la tarjeta, como después de las 6. ¿Después de las 6? Sí. Muy amable, don Gonzalo. ¿Cómo no? Hasta luego. Hasta luego. Fundația a sunat-o pe femeie și a rugat-o dacă recunoaște vocea care a răspuns la telefonul din casa ei. Femeia cu lacrimi în ochi a spus că da, recunoaște vocea și că într-adevăr aceea este a soțului ei. Chiar și un medium s-a deplasat la locuința femeii și a spus că n-a murit bărbatul, chiar și ziua și ora apelului. Lucrul acesta este o dovadă uimitoare de viață de după moarte. Chiar și în ziua de azi, acest eveniment rămâne inexplicabil. În 2011, o femeie a ajuns acasă de la muncă. Când se afla în fața ușii de la intrare, ea își căuta cheile de la casă în geantă. În momentul acela, telefonul fix a început să sune. Până când a reușit să deschidă ușa, apelul deja se încheiase, rămânând doar un apel vocal. La început nu a dat mare importanță.
Însă după ceva timp, când se uita la TV, s-a hotărât să asculte mesajul vocal. Când a auzit, a rămas blocată. Emoțiile au năpădat-o. Fiți atenți. Saved message. Saved message. Vocea spune bunic. Emoțiile și lacrimile au fost datorită că vocea era exact a bunicului ei. O persoană care a părăsit lumea aceasta cu puțin timp în urmă. Tatăl care avea o fetiță vorbea la telefon cu un coleg. Acesta i-a spus colegului că trebuie să lase telefonul jos pentru că trebuie să meargă până undeva în casă. Nu durează mult. Și dacă poate să aștepte fără să închidă. Acesta a fost de acord și a așteptat. Copilul bărbatului, văzând telefonul, i s-a părut amuzant dacă îi ține ea de urât, până se întorcea tatăl ei. Ceea ce o să vă prezint nu o să pară chiar ceea ce este. Stați până la final pentru explicație. Nu este chiar o simplă conversație. Poate nu ați înțeles bine din cauza bâzâielilor și nu înțelegeți despre ce este vorba, însă eu o să vă explic. Când bărbatul o întreabă de vârstă, o altă voce se poate auzi cum spune 100. Mai târziu, când a întrebat numele prietenului fetei, o voce se poate auzi cum îi spune. Nu. Cum o să cheamă? Nu te vinga. Cum o să cheamă? Nu te vinga. Auziți ce spune spectrul? Ați fost atenți? Ca să înțelegeți, fetița are un așa zis prieten imaginar cu care vorbește și se joacă tot timpul. Asta să fie dovada că prietenii imaginari nu sunt chiar imaginari. Și dacă vedem copiii că se joacă sau comunică prea mult cu altcineva pe care nu-l vedem, să fie motiv de îngrijorare? Vă mulțumesc tuturor pentru vizionare, mulțumesc membrilor pentru că s-au alăturat și susțin canalul. Vă recomand și videoclipul acesta.